V-am regăsit la un nou episod pe canal. Aici să vă arăt un glitch care îl facem profa de Mati. Se numește Creativ Glitch-ul. Da, eu nu l-am copiat. Acum l-am descoperit. Este super grozav, bă. Pentru cine are profa de Mate, o să aibă și glitch-ul super grozav. El va merge doar dacă cântați creativ. Asta va merge. Chiar merge. Cel mai tare glitch. Ia, oare mai merge și aici? Ce s-a întâmplat, bă? De ce nu mi-arată? Așa. S-a mai făcut un update, Capture 4. Poate iar îl cumpărăm. Da. O să facem și farsuri, că noi facem toate farsurile. Corect? Fan aici, oficianilor. Prepare to be amazed by my beauty. I will be the richest man in the world. De tot asta nu mai vreau nimic. Pentru că am jucat ăla bun, am luat așa străinite, dar aș vrea să vă arăt glitch-ul. Merge și cu scara de acolo, dar eu iau pe asta pe mai aproape. Glitch-ul e aici în spate. Cel mai grozav glitch. Dar o să ne trebuiască amândouă scări. Uitați! Nu e ăsta glitch-ul, dacă vă întrebați. Corect? Urcați pe scară și o să... Asta ne preface că e bun vizual. Un singur glitch. O cosa așa. Creativ! Creativ! Deci, dacă vă place glitch-ul, să scrieți un comentariu. Puteți face asta. Și puteți să arătați și voi asta la abonații voștri. Eu am arătat pentru voi ca să vedeți că există glitch-uri și în profa de Mate. Deci acum puteți aduce orice item și va sta aici. Și chiar acum când se văd chiar că dacă ne vedea aici profa de Mate ce face. Ce să văd? Nu mă gata prinde. Am un glitch destul de grozav. Dacă sunteți nobi. Uite. Deci stai să arunci cu scara. Hei, mi-ai mâncat o scară! E foarte amuzant. Hai, profe. Mă prins că sunt creativ. Ia, dacă tot așa. Ia, dă să cumpărți voi. Să aruncă în ea. Ăla cu lipiciu. De să aruncă în ea. Și așa e glitch. Ce-și zburător. Ia.
Ieși și tu de atou. Că nu mă duci, prinde uritul. Dacă v-a plăcut episoadele, abonați-vă și dacă sunteți noi, să dați un like, bye. Eu nu mai pot să închid. Bye, bye.